Astăzi organizăm o nouă dezbatere din seria de dezbateri publice marca Agora Debate împreună cu partenerii noștri de la Accenture, cărora le mulțumim încă o dată pentru tot sprijinul și pentru investițiile pe care le fac în educația în România, în special în dezbatere academice. Dezbatere care de această dată se va desfășura pe o temă, credem noi, destul de importantă pentru România, pentru că vrem să vedem puțin cam care este viziunea voastră înainte și după dezbatere. Am pregătit niște poll-uri pentru a vedea ce credeți despre temă, dacă ar trebui sau nu să se implementeze înainte să-i auziți pe vorbitori, și vom mai avea un poll după ce auziți discuțiile, ca să vedem dacă au reușit să vă convingă să vă schimbați opinia. Iar rezultatele le vom afișa la final pentru a vedea diferența. Un ultim aspect pe care trebuie să-l menționez: pozițiile celor 4 vorbitori au fost alese aleatoriu. Nu uitați că este un exercițiu intelectual cu scop educațional. Rolul lor este să expună cât pot ei de bine argumentele și pozițiile care le-au fost acordate, deci nu reprezintă neapărat poziția lor personală. Și dacă toată lumea este pregătită, eu zic să începem dezbaterea. Patricia, ai cuvântul pentru a deschide această dezbatere oficial din partea echipei guvernului. Cred că nu este un secret pentru nimeni că există o discrepanță între bărbați și femei la nivelul absorbției pe piața muncii, mai exact, o discrepanță de 16%, care, dacă stăm să ne gândim, pentru jumătate din populația României este o discrepanță foarte, foarte semnificativă. Aș vrea să vă atrag atenția asupra unui studiu realizat de Comisia Europeană în 2018 referitor la prezența femeilor în economia digitală și care face foarte multe referințe la exact aceste domenii STEM de IT și tehnologie pe care le dezbatem astăzi. România se află, din păcate, per total pe locul 27 în Uniunea Europeană la nivelul prezenței femeilor în aceste domenii specifice economiei digitale, și dacă ne uităm la alți indicatori, vedem că situația este chiar dezastruoasă. La utilizarea internetului ne aflăm pe locul 26, iar competențele digitale în rândul femeilor ne plasează pe locul 28 pe vremea respectivă. Este foarte clar că avem un dezechilibru pe care noi, ca echipă a opoziției, astăzi vom încerca să vi-l arătăm cât se poate de realist și să vă demonstrăm că prin astfel de colaborare public și privat pe care o propune moțiunea, vom reuși să avem o ameliorare semnificativă a acestor discrepanțe între bărbați și femei. Înainte să încep prin a pune întrebările pe care le ridică moțiunea și a răspunde la ele, avem câteva clarificări pe care trebuie să le facem în calitate de echipa a guvernului. Nu impunem o obligație legală mediului privat prin această moțiune, ci dorim mai degrabă să existe facilități opționale pe care mediul privat să le abordeze opționale, în așa fel încât să existe o relație organică și sănătoasă între public și privat. Mai mult decât atât, prin încurajare înțelegem subvenții în sens clasic, scurtiri de taxe și alte facilități fiscale și finanțare pentru programe pe care mediul privat ar dori să le abordeze pentru tinere mai departe. Înainte să pun cele 3 întrebări ale moțiunii, aș dori să întreb echipa opoziției dacă are cumva o întrebare. Iar dacă nu, vom răspunde la 3 întrebări astăzi. 1 la mână: de ce ar trebui statul român să se implice? 2. De ce sunt importante aceste domenii STEM? 3. Cum va funcționa mecanismul pe care moțiunea noastră îl propune? În primul rând, ca să înțelegem de ce ar trebui statul român să se implice, trebuie să înțelegem că este de interesul și de datoria oricărui stat să se asigure că întreaga populație are șanse egale la bunăstare economică, la bunăstare socială, la protecție ale drepturilor omului și așa mai departe. Este foarte important, cu atât mai mult cu cât vorbim de aproximativ 50% din populația României, și știm cu toții că există o problemă de egalitate de șanse în România. După cum am menționat anterior, rata de absorbție a femeilor pe piața muncii este semnificativ mai scăzută decât cea a bărbaților, iar mai mult decât atât trăim într-o societate patriarhală care are tendința să pună femeile într-un loc foarte bine stabilit și să existe stereotipuri de gen care afectează în principal femeile. Despre ce vorbesc când zic stereotipuri de gen? Mă refer la acel tip de încurajare pe care fetele, în general, îl
îl simt în momentul în care încearcă să-și aleagă viitorul. De exemplu, sunt îndrumate mai degrabă către domenii care presupun empatia tipică feminină, de exemplu psihologie sau alte domenii umaniste. Pe când băieții sunt încurajați și chiar este acceptat pentru ei să meargă către domenii care presupun în mod tradițional gândirea analitică și gândirea matematică, care se crede în mod eronat că este specifică băieților și bărbaților. Ei bine, aceste lucruri se văd foarte clar în momentul în care analizăm opțiunile pe care tinerii din România ajung să le aleagă. De exemplu, în anul 2016 la BAC, la proba a treia, doar 16% din fete au ales proba informatică. Sau doar 12% au ales fizica versus băieții care au ales în procentaje mult mai semnificative astfel de opțiuni. Vedem inclusiv la facultățile de profil din țară, inclusiv în domenii de programare, secțiile relevante pentru domeniile STEM au undeva la 30-35% fete, nu mai mult, foarte rar se întâmplă să vedem că numărul fetelor în universități crește mai departe de atât. Asta inclusiv în contextul în care IT-ul are un boom în România și inclusiv în care pare să fie opțiunea pe care o aleg cele mai multe persoane. Asta este problematic, pentru că avem foarte mult potențial neexplorat de statul român, dar se vede problema asta și la nivel general în Uniunea Europeană. Se estimează că dacă am ajunge să echilibrăm forța de muncă în domeniile STEM, domeniile de viitor, vom ajunge să creștem PIB-ul Europei cu 90 de miliarde de euro. Asta este foarte important de ținut minte și tocmai de aceea aș dori să trec mai departe către următorul punct, dar înainte de asta, dacă există o întrebare din partea celelalte echipe. Și practic atunci scopul vostru ca echipa guvernului este să aveți, de exemplu, mai multe persoane de sex feminin care la proba de la bacalaureat să aleagă fizică sau informatică sau celelalte opțiuni reale. De ce asta ne ajută sau cum mai exact asta ne ajută? Ne arată faptul că trecem peste momentul în care ne cramponăm în ceva ce se consideră a fi mai degrabă pentru băieți sau pentru fete. Vedem că în momentul în care mai multe fete sunt interesate și aleg ca opțiuni domenii de genul acesta, ne putem aștepta ca forța de muncă să se echilibreze mai departe. Este foarte reprezentativ pentru modul în care aceste domenii sunt percepute și abordate de tinerile din ziua de azi, modul în care ele se prezintă, de exemplu, procentajele în care se prezintă la BAC și mai departe, câte fete avem în secții, la secțiile de specialitate pentru aceste domenii. Mai departe aș dori să vorbesc despre ce este important să dezvoltăm domeniile STEM. În primul rând pentru că ne aflăm în era digitalizării și acestea sunt domenii care evoluează împreună cu digitalizarea, nu sunt domenii pe care digitalizarea le oprește. Vedem acum în pandemie cum a fost extrem de important pentru fiecare dintre noi să avem aptitudini digitale, ca să putem, unii dintre noi să putem să muncim în continuare și să existe progres și inovație în contexte de criză, de exemplu. Credem că e foarte important să dezvoltăm domeniile acestea și să încurajăm femeile să intre în domeniile acestea datorită aplicațiilor enorme pe care domeniile STEM le au. De exemplu, robotica în medicină, AI-ul în o grămadă de alte domenii și așa mai departe. Este foarte important deoarece sunt domenii financiare care vor oferi acestor femei foarte multă securitate din punct de vedere al locului de muncă și foarte multă flexibilitate în așa fel încât să depășească exact problemele pe care le au în domeniile obișnuite. De exemplu, nu au un program flexibil, nu pot munci în așa fel încât o sarcină să nu le mai împiedice mai departe. Asta nu se întâmplă în domeniile STEM, pentru că există muncă de freelancer, există muncă bazată pe proiecte și tocmai de aceea credem că va exista o asigurare a independenței femeilor și o dezvoltare a acestor domenii semnificativă dacă noi încurajăm femeile să ajungă aici. Ce v-am spus astăzi este, în primul rând, cum arată problema. Deși avem un boom al IT-ului, totuși vedem că reprezentarea femeilor este semnificativ mai proastă și cum încurajarea aceasta va aduce totuși de ce există nevoie în societatea românească și cum încurajarea aceasta în era digitalizării este foarte importantă. Vă mulțumesc! Din punctul nostru de vedere, problema reală pe care vor ei să o rezolve este mult, mult mai profundă și asta se regăsește în cu totul și cu totul alte statistici. Faptul că România este pe locul întâi în Uniunea Europeană ca procent de oameni care cred că violul este justificat, faptul că avem cele mai multe mame minore, faptul că, în general, nu avem pârghii ca să schimbăm mentalitatea pe care există încă în societatea românească asupra femeilor. Cu toate astea, în același timp, deși avem această parte de Românie,
44% care trăiesc în mediul rural și 55% din întreaga populație care consideră că acte de violență și agresiune sexuală asupra femeilor sunt în regulă, în același timp suntem pe locul 1 în Uniunea Europeană ca diferență de venituri salariale între bărbați și femei. România are cea mai mică diferență de salarizare între bărbați și femei, ceea ce ne arată că, în realitate, sunt două Românii diferite și trebuie să vedem exact unde este problema. Mai mult decât atât, diferit față de ce spune Patricia, realitatea este că suntem în poziții fruntașe ca număr al femeilor în IT. Respectiv, ca un simplu exemplu, în 2019, la Universitatea din București, au existat la facultatea de matematică 57% din persoanele care au intrat sunt femei. În total, la toate facultățile din domeniile STEM, că au fost incluse în statistici facultatea de cibernetică, informatică, automatizări și calculatoare și așa mai departe, 40,89% au fost femei, respectiv 30,71% la informatică, și toate aceste procente au crescut cu 5% sau 4% de la un an la altul, ceea ce îți arată că există un interes, există un număr semnificativ de femei în domeniile respective și se regăsește și pe piața muncii. Și atunci ne dăm seama că, în realitate, problemele care există și pe care vor ei să le rezolve nu sunt nici pe departe regăsite în domeniile IT. Asta considerăm noi că este problema fundamentală a echipei guvernului. Că au identificat corect o problemă din societatea românească, faptul că, într-adevăr, nu există egalitate de șanse pentru foarte multe femei în România, că există probleme de stigmatizare, că în continuare foarte mulți oameni cred că femeile ar trebui să aleagă niște domenii mai soft, dar că, în același timp, realitatea ne arată că femeile reușesc totuși să facă aceste lucruri, reușesc să intre la facultăți de profil, ajung să aibă o pondere semnificativă, considerând că o diferență de 10% față de diferențe de 30% acum 10 ani îți arată o creștere exponențială foarte bună în acest sens. Și atunci, din punctul nostru de vedere, măsura lor ce face este tocmai să lovească în femei, ca să spunem așa. Mai precis, la momentul acesta, în domenii importante, precum cele STEM, în care femeile deja au reușit să-și facă un nume pentru ele și să se integreze pe piața muncii, o astfel de măsură ar fi echivalentă cu a le pune o etichetă de cetățeni de mâna a doua, ca să zic așa. Faptul că statul recunoaște că este o problemă și îți dă un bonus financiar de orice natură ca să angajezi femei. Ăla e momentul în care mentalitățile acestea sexiste și mentalitățile care au făcut să ajungem ca deopotrivă să fim fruntași la statisticile rușinoase în Uniunea Europeană, să se activeze și să spună că, da, femeile nu pot să reușească de unele singure. Femeile au nevoie de acest stimulent financiar pentru angajatori ca ele să reușească să fie integrate pe piața muncii. Lucru care, din punctul nostru de vedere, este mult mai dăunător decât orice beneficiu pe care l-ar aduce măsura lor. Pentru că dacă în momentul de față avem 40% din femei admise la facultățile cu profil din domeniile STEM, practic măsura lor poate aduce la un 50% sau un 55%, ceea ce ar fi bine, dar este un beneficiu atât de mare ca să contrabalanceze faptul că le punem eticheta de cetățeni de mâna a doua care nu se pot descurca singuri să intre pe piața muncii? Din punctul nostru de vedere, nu. Practic, în acest moment, avem o problemă într-o pătură foarte importantă a societății din România, care trebuie rezolvată, și o măsură care nu vine deloc să contracareze tocmai sursa sexismului și a discriminării, ci tocmai să țintească în domeniul în care femeile în momentul de față au succes și în care ele au reușit prin propriile forțe să ajungă să ocupe un procent destul de mare din persoanele din domeniile respective. Practic, ce facem este să lovim tocmai în progresul pe care acestea au reușit să le înregistreze tocmai în domeniile relevante. Astăzi, și putem, dacă vreți un exemplu în sensul ăsta, asta s-a întâmplat în România, de exemplu, când s-au încercat măsuri pentru combaterea discriminării romilor. În momentul în care au început să fie locuri speciale pentru romi în clase, oamenii nu a existat niciun progres înregistrat în sensul ăsta. Oamenii au început ori să se folosească de locurile respective ca un loc în plus în clasă pe care intri pe pile, o să vedem că nu s-a întâmplat nimic, pentru că mentalitatea a rămas aceeași. Toate aceste măsuri de discriminare pozitivă în societăți care sunt profund sexiste sau rasiste și așa mai departe, nu funcționează la fel de bine ca progresul pe care minoritățile, deși femeile nu sunt o minoritate, dar de dragul discuției, pe care minoritățile reușesc să le înregistreze de unele singure, pentru că așa se schimbă mentalitățile, prin puterea exemplului, tot timpul. Măsurile de la stat, cel puțin în România, vedem că nu au funcționat. Da, spune, Vlad. Crezi că
prezența și succesul Simonei Halep pe scena internațională a tenisului a încurajat femeile și fetele din sportul românesc să se apuce și să facă performanță în tenis? Înțeleg unde vrei să mergi cu întrebarea ta, însă nu cred că cineva vede altceva în spatele Simonei sau Nadiei altceva decât munca lor proprie, sincer. Și Simona Halep este într-un sport în care concurează doar cu alte femei, spre deosebire de femeile noastre. Există tenis feminin, ea concurează cu alte femei. Noi vorbim totuși de cum faci ca într-un domeniu în care femeile și bărbații sunt puși la oaltă, să reușească să ajungă la același nivel și să nu existe niciun fel de discriminare. Simona Halep este un exemplu bun pentru fetele de astăzi, dar există o problemă mai profundă în tenisul pe care îl practică și anume că mereu va câștiga mai puțin decât un bărbat. Întrebarea e cum rezolve asta, nu ce exemplu de ea mai departe. Și din punctul nostru de vedere, nu prin a da Federația de Tenis mai mulți bani oamenilor că vin să o vadă pe Simona Halep. Dacă chiar se adoptă această măsură, ajungem să avem efecte negative asupra femeilor care din domeniile respective, mult mai profunde decât orice beneficiu marginal și orice procente de femei în plus care s-ar regăsi în aceste domenii. Mulțumesc! Eu o să am două puncte mari în discurs. În primul rând o să vreau să vă explic de ce, într-adevăr, cu ceea ce ne confruntăm în momentul ăsta în societate și pe piața forței de muncă este o problemă și vreau să vorbesc poate puțin mai mult lucruri pe care echipa Oficiei nu a făcut despre de ce măsura asta este una care ne ajută la nivel de industrie, la nivel de firme, la nivel de angajatori și angajați. Să vedem ce impact va avea aici. Înainte de asta însă puțin context ca să înțelegem de unde plecăm și de unde venim. Tot să vă zic că specia umană, Homo sapiens, există pe glob de vreo 100.000 de ani și o schimbare profundă s-a întâmplat abia acum 6.000 de ani, odată cu Revoluția Agricolă. Până atunci ne deplasam pe Terra, organizați în grupuri, ginte, triburi și exista un rol foarte bine definit tradițional al ce înseamnă vânător și ce înseamnă culegător, femeie sau bărbat, și astea erau strict legate de calitățile fizice care diferențiază femeile și bărbații. E clar că în zilele noastre avem industrii și domenii în care diferența fizică dintre femei și bărbați nu mai este una relevantă. Da? Calitățile pe care le căutăm în ziua de astăzi sunt capacitățile intelectuale, gândirea critică, capacitatea de a rezolva probleme, capacitatea de empatie și altele. Practic am ajuns într-un câmp în care ar trebui să fim egali, pentru că nu mai contează aceste diferențe fizice între noi. Și cu toate astea, nu știu de unde își ia Ada statisticile, dar Maria Gabriel, comisarul european în privința dezvoltării sociale și incluziunii sociale și acum comisarul european al inovației, ne spune că, deși femeile constituie 52% din forța de muncă europeană, doar 17% din ele lucrează în domenii STEM. România poate stă puțin mai bine pe partea de IT, dar credem că IT-ul nu înseamnă tehnologie în general. Asta nu înseamnă că nu avem o problemă. Cu siguranță există în acest domeniu o problemă și statisticile ne arată. Dacă vreți, vă invit să urmăriți studiile CODET. CODET este un ONG care se ocupă de studiul integrării femeilor pe partea forței de muncă și ei vă arată, dacă vedeți la nivel educațional, că în mod constant în ultimii 5 ani femeile care acced în învățământul superior și care termină învățământul superior sunt sub 40% din procentul total. Bun, și acum că am înțeles asta, întrebarea ar fi care sunt cauzele care generează discrepanța asta. Și noi credem că sunt două cauze principale. Sunt cauzele directe, care vin, de exemplu, din discriminare sistemică, da? În momentul în care angajatorii refuză sau angajează mai greu femei, pentru că sunt mai predispuse să petreacă mai mult timp cu familia, pentru că sunt predispuse să aibă o sarcină și să întrerupă perioada de muncă, și astea nu trebuie încurajate în niciun fel, dar sunt și multe cauze indirecte, care sunt mai greu cuantificabile, precum bine a menționat și Claudia în întrebarea ei. Mentalitatea, cultura, exemplele familiale pe care le avem. Și atunci ce vă spunem noi este că această măsură, care este una care nu obligă, dar încurajează angajatorii să echilibreze acest procent, e una care și țintește la rădăcinea ambelor cauze. Pentru că în același timp elimină și adresează discriminarea sistemică, dar încet, încet are impact asupra modului în care mentalitatea se schimbă. Trebuie să înțelegem că acest mediu în România, mediul de tehnologie, este unul foarte, foarte important pentru dezvoltarea strategică a acestei țări. E unul în care capacitatea noastră umană este una mare și de care trebuie să profităm. Și cu siguranță nu ne vom putea atinge potențialul maxim dacă vom face asta doar cu jumătate din populație. Dacă nu găsim un mod să integrăm în mod sistemic și eficient și femeile în acest domeniu în care, așa cum am spus, n-ar trebui să existe diferențe. Deci asta este foarte clar. Și atunci, care ar fi impactul practic a acestei măsuri? În primul rând, la nivel de sistem, este că el asigură o încurajare a angajatorilor de a integra femeile și asta se traduce și prin
o presiune care se creează pe sistemul public. Sistemul public de învățământ, de exemplu. Dacă angajatorii vor cere mai multe femei în acest domeniu, înseamnă că sistemul de învățământ trebuie să-și modifice curicule, moduri de acces, da? Reprezentativitate în această parte înseamnă că adresează în mod indirect o problemă foarte importantă pe care o avem. Și noi credem că în acest mod se încurajează parteneriatele publice-private între ceea ce înseamnă piața forței de muncă, unde este într-adevăr problema reală, și locul unde apar cauzele, la nivelul sistemului educațional, la nivelul sistemului familial și așa mai departe. Văd că Ada este cu mâna sus. Te rog, Ada. Mie mi se pare că prezentați de o manieră foarte simplistă chestiile astea. Sigur, stimulăm angajatorii prin a da bani, vor angaja mai multe femei, punem presiune și pe sistemul de educație. Cel mai de performant sistem de educație, în care acum copiii nu au acces, o societate pe care voi o prezentați ca fiind profund sexistă, apropo, statisticile despre facultăți despre de pe Codet, cum anume schimbați mentalitățile, pentru că asta e problema. Voi faceți să pară că e o legătură cauzală între măsură, angajatori, învățământ, tot o să meargă minunat, dar vorbim despre România care are carențele pe care le cunoaștem cu toții. Mulțumesc foarte mult, Ada. În primul rând, da, recunosc, discutăm foarte superficial și aș vrea să avem 2-3 ore pe subiectul ăsta, să putem să povestim în detaliu. E clar că în 6 minute nu putem să intrăm. Și mersi că mi-ai ridicat mingea la fileu. Chiar despre asta vreau să vorbim, despre ce se întâmplă la nivel de mentalitate și cum de fapt se schimbă lucrurile. Pentru că noi credem că în momentul în care adică ca să ai performanță și calitate, îți trebuie și cantitate din care să rezulte această performanță și calitate. Și de asta aici vrem să vorbim despre oferirea de modele. Da? O creștere a numărului de femei în piața de muncă tehnologică, inevitabil, o să ofere modele care vor încuraja la rândul lor această dezvoltare organică, să spunem așa. Ea există în momentul ăsta, dar nu este suficient de accelerată. Avem nevoie de măsuri de încurajare ca ea să se producă într-adevăr. Și aici vine și exemplul pe care, l-am ridicat la fileu în întrebarea despre Simona Halep. Da? Este inevitabil că succesul și prezența Simonei Halep pe scena tenisului internațional a încurajat femeile să participe mai mult în tenis. Da, avem și alte probleme în sistem, dar eu cred că o discuție despre, de exemplu, diferența de plată între femei și bărbați poate să aibă loc în momentul în care femeile se apropie de să fie 50% pe piață. Pentru că atunci au o voce egală, atunci au o pondere egală în fața angajatorilor și în fața pieței forței de muncă. În momentul ăsta, să spui că rezolvi alte probleme, este să le pui într-un handicap. Ele s-ar putea să nu aibă forța necesară, politică sau socială, ca să facă schimbările astea care într-adevăr sunt necesare și profunde. Credem că trebuie să începem de undeva și măsura asta cu siguranță este una care va încuraja aceste schimbări. Mulțumesc foarte mult! Democrația în sine este foarte interesantă ca și sistem, doar că de foarte multe ori ne încurajează să ne focusăm mai degrabă pe aparențe decât să ne focusăm pe esență. La ce mă refer concret? În România există o problemă foarte mare când vine vorba de prezența la vot. Problemă care, din punct de vedere tehnic, se poate rezolva foarte ușor. O să obligăm toți oamenii să poată să meargă la vot. Motivul pentru care nu facem asta este că nu ne interesează doar să avem mai mulți oameni statistic care să meargă la vot, ne interesează să avem oameni care să fie mai implicați în procesele democratice, ne interesează să avem oameni care să fie mai implicați în societate. Cum se raportează asta la moțiune? Nu ne interesează doar să avem mai multe femei care să lucreze statistic, deși o să ajungem să povestim și de niște statistici concrete că avem pregătite în direcția asta. Ne interesează ca femeile să poată să aibă oportunitatea de a ajunge să lucreze acolo. Ne interesează ca femeile să poată să aibă oportunitatea să nu fie văzuți ca niște cetățeni de mâna a doua. Ne interesează per total să putem să maximizăm impactul pe care atât bărbații cât și femeile pot să-l aibă în societate. Și așa o să ajungem la mai multe puncte în discursul meu. Cred că în primul rând ce este dureros, chiar dacă nu sunt femeie, e că de-a lungul întregului discurs al Patriciei, cumva am simțit în capul meu mesajul transmis cu o portavoce de femeile nu pot. Femeile nu pot. Femeile nu pot. Dacă nu cumva le ajutăm, nu o să poată să ajungă să facă asta. În primul rând, credem că este eronat statistic, adică Ada va povesti despre cum arată lucrurile când vine vorba de admiterea la facultăți. Ce pot să vă spun este că asta se reverberează și în momentul în care vorbim despre integrarea lor în piața forței de muncă. Adică în Cluj, undeva la circa 40% din
totalitatea persoanelor care lucrau în domeniul de tehnologie erau de sex feminin. Deci doar 60% erau bărbați. Statistica se păstrează în continuare. Ce ne arată asta? Ne arată că femeile pot să facă asta oricum. Ne arată că, practic, creșterea de 4% la nivelul numărului de femei care sunt admise la facultăți specifice discuției pe care o avem noi, de 4% într-un an, este o creștere fabuloasă și este o creștere colosală. Și meritul respectiv este al femeilor care muncesc mult, care au rezultate și care pot să facă asta de unele singure. Ce facem în momentul în care aplicăm această moțiune este că punem o etichetă foarte interesantă de ai ajuns aici pentru că ai avut parte de niște privilegii și credem că asta e o problemă pe care cumva nu au reușit să o adreseze echipa guvernului până în punctul acesta. Gândiți-vă puțin la cum se schimbă dinamica din interiorul unei companii. Gândiți-vă puțin la cum se schimbă dinamica din interiorul unei ședințe în care sunt poate 5 femei și poate 5 bărbați, dar cum vor fi acele 5 femei ascultate în momentul în care vor spune ceva? Atunci când, cu siguranță, mentalitatea care se va propaga nu este că suntem egali. Mentalitatea care se va propaga este că o parte dintre voi, sau poate chiar toate, ați ajuns aici pentru că X companie sau Y companie a avut parte de niște avantaje fiscale sau economice. Dacă nu aveau parte de avantajele fiscale sau economice respective, probabil că nu ajungea aici. Așa cum ne-a povestit Vlad în simpatica lecție de istorie, discrepanța s-a făcut la nivel fizic. Ce se întâmplă în momentul în care punem acestor femei eticheta și când vine vorba de zona de tehnologie, este că pentru următorii 100-150 de ani le luăm femeilor dreptul de a putea să fie cu adevărat percepute ca fiind egale. Pentru că egalitatea are tot timpul două părți. Este o egalitate de percepție și este o egalitate de numere. Chiar dacă moțiunea asta ne ajută să avem o egalitate în aparență, o să ducă în continuare la mai multe femei care o să fie discriminate, o să ducă în continuare la mai multe femei care nu o să fie luate în serios. Și asta e problematic pentru că, dat fiind cum funcționează cultura unei companii și cultura organizațională, este o mentalitate pe care o vom purta de acum generații întregi cu noi. Și o să vă dau imediat niște alternative reale și concrete cu care chiar ar merita să ne batem capul dacă să le implementăm sau nu, nu doar de dragul numerelor, ci care chiar să facă o schimbare reală. Dar o să accept o întrebare de la Vlad înainte. Primul pas spre a rezolva o problemă este să admitem că ea există în primul rând și că dincolo de statistici și numere, mi se pare foarte problematic că și tu spui că, uite, nu m-am confruntat și nu văd problema asta și așa cum și tu o spui și mulți angajatori exact așa o privesc. Și eșecul de a recunoaște că avem o problemă ne face să fim orbi în a o adresa. Asta este unul și e foarte, foarte important. Asta vrem să înțelegeți voi pe partea asta. Și doi, vorbiți și despre măsura asta, vă rugăm. De ce credeți că măsura asta de încurajare nu este una bună? Dacă, de exemplu, în IT avem măsură de încurajare de scutire de impozit și IT-ul ca și domeniu ne produce cu 200.000 de oameni mai multă contribuție la PIB decât produce agricultura cu 3 milioane de oameni în România. Și asta e o măsură care a avut succes. E o măsură care a avut succes, dar în România avem o problemă, dar nu este legat efectiv de moțiune. În România avem o problemă când vine vorba de cum sunt tratate femeile în general. Nu avem o problemă dacă ne uităm la cum arată absorbția lor pe piața forței de muncă în domeniile de tehnologie de care discutam. Un procent de 40% este echilibrat din punctul ăsta de vedere. Și atunci ce face măsura asta și de ce este problematică este că le pune o etichetă de puteți să faceți asta doar cu niște roți ajutătoare. Cred că pe termen mediu-lung asta mai degrabă descurajează femeile de a vrea să intre în domeniul respectiv, pentru că o să știe că o să ajungă la o companie, o să ajungă la locul de muncă și o să știe că oricât de tare s-ar stresa, oricât de tare ar munci, niciodată nu o să fie luate în serios pentru simplu fapt că sunt femei și că oamenii o să creadă că au ajuns acolo, chiar dacă a fost pe merit, o să creadă că au ajuns acolo doar datorită avantajelor respective. Un minut de concluzii. Ce e foarte important să înțelegem este că diferențele momentan nu mai sunt la nivel de câte femei ajung să lucreze. Diferența sau problema se face la nivel de tratament în momentul în care femeile ajung deja în interiorul companiilor respective. Și aici nu mă leg atât de mult de companii, ci mă refer de cum funcționează cariera unui om în general.
diferența de venit dintre femei și bărbați este insignifiantă când vine vorba de domeniile de tehnologie. Diferența de venit, în schimb, între femeile care au copii și bărbați este colosală. La fel cum diferența dintre femeile care n-au copii și femeile care au copii este foarte mare în interiorul acestui domeniu. Problema nu este că nu ajung destule femei în companie, problema este ce se întâmplă după. Ar trebui mai degrabă ca și stat, ca și societate, ca și companie să încurajăm măsuri prin care să egalizăm toate challenge-urile pe care trebuie să le aibă o femeie ulterior. Să ne asigurăm, de exemplu, că oferim poate pachete compensatorii pentru bărbații care să-și ia concediu de paternitate și nu pentru femeile care să-și ia concediu de maternitate. Astfel încât o femeie, când ajunge la 27-28 de ani și urmărește o poziție de conducere, să nu trebuiască să-și pună cariera pe pauză sau să aleagă să nu facă un copil. Credem că un context în care avem doar mai multe femei acolo, dar nu avem niciun fel de măsură care le facilitează practic progresul în carieră, dat fiind alegerea de care povesteam mai devreme, o să o conducă mai degrabă la situația în care o să fie foarte multe femei, dar când o să te uiți, foarte multe femei la finalul zilei o să fie conduși tot de bărbați, pentru că nu am tratat care era problema reală de fapt. Credem că Simona Halep este un exemplu excepțional pentru femei, dar credem că Simona Halep este un exemplu excepțional și pentru bărbați. Și credem că cu cât trasăm mai dur această demarcare, cu atât creăm practic mai multe probleme. Mulțumesc! Din argumentul prezentat de Adina, am observat că sunt multe statistici care demonstrează guvernului că, contrar cum au spus ei, femeile ajung la facultăți din domeniul STEM, dar și dacă ajungi la o facultate dintr-un anumit domeniu, nu înseamnă că găsești și o meserie în acel domeniu. Și pentru ca să mă convingeți pe mine, aș vrea niște statistici care arată ce au făcut femeile în domeniul STEM, nu la ce facultate au mers ele. Ai foarte multă dreptate. Problema este că este foarte greu să găsești statistici în România făcute pe asta, pentru că nimănui nu i s-a părut suficient de relevant să facă asemenea statistici, dar îți garantez, tocmai pentru că n-am vrut să arunc informații generale, gen Mediafax are un articol care spune că ca absorbție pe piața muncii a femeilor în domeniul IT, pot garanta că România stă foarte bine la nivel european. Asta am găsit strict informații de genul ăsta cu titlu general. Mi se pare foarte pertinent, dar din păcate nu pot decât să inventez o statistică, mai bine zic că sincer nu am găsit o statistică, majoritatea fiind făcute pe domeniile de studii. Însă, raportat la faptul că în IT e un procent foarte mare în general de oameni care lucrează apoi în domeniul facultății pe care l-au urmat, în mod cert, este și un procent foarte mare de femei care își găsește de lucru în domeniul respectiv. Pentru echipa guvernului, cumva, așa cum a portretizat și opoziția, nu s-a înțeles clar un mecanism prin care, prin încurajarea mediului privat, ajungem într-adevăr la actorii principali, care sunt fetele, femeile, viitoare angajate pe piața forței de muncă și voiam să întreb cum rezolvă moțiunea cumva lipsa de comunicare și cooperare între mediul privat și mediul educațional, acolo unde se formează și comportamentele și viitorii actanți pe piața forței de muncă. Și cum credeți că această moțiune poate să atace într-adevăr problemele pe care și opoziția le admite în dezbaterea de astăzi? Foarte bună întrebare, Claudia, mulțumesc. E clar că moțiunea asta nu este cuțitul elvețian al măsurilor care se pot lua și cumva, mi se pare dezechilibrat că echipa opoziției a venit și ne-a cerut astăzi să demonstrăm că măsura asta o să rezolve toate problemele din lume, dacă se poate, ceea ce evident nu face. Să nu uităm că vorbim despre o încurajare care nu este o măsură obligatorie practic, deci este ceva ce ar facilita, în primul rând, accesul sporit al femeilor pe piața forței de muncă în domeniile tehnologice, de care cred că și eu și Patricia v-am convins că este nevoie, este o problemă de aici. Și ce spunem noi, că odată schimbat acest context, da, chiar și la nivel numeric, se poate apărea în mod natural presiunea sau în mod natural dialogul de care este nevoie în societate între actorii principali. Da? Dacă firmele vor fi încurajate să angajeze mai multe femei și unele dintre ele, nu toatele, vor face asta automat va duce ca sistemul de învățământ, sistemul de formare, ambițiile
fetelor, femeilor, da, înspre a se orienta în carieră spre domenii tehnologice, vor crește. E foarte greu să spun acum cuantificabil că va fi 5%, 2%, 170%. Da? Ce spunem noi este că măsura asta este o unealtă de soft power, așa ar trebui să fie, nu credem că ar trebui să fie ceva obligatoriu, și este ceva care cu siguranță are șanse reale să adreseze într-un mod soft probleme care există în momentul de față și pe piața forței de muncă, dar și în societate. Întrebarea pentru guvern pe care o să o adresez la final și pe care am evitat să o adresez în, să spunem, primele două serii de întrebări, este, o să accept așa mai multe premise din partea ambelor echipe și un lucru fundamental la care cred că ajunge dezbaterea asta este că până la urmă vrem o schimbare, vrem să se întâmple ceva corect, vrem oarecum să vedem pe care parte lucrurile sunt mai nuanțate. Întrebarea pe care o adresez guvernului este, având în vedere acest concept pe care l-ați enunțat, adică sigur, statul încurajează femeile și ne dorim ca într-adevăr să avem o reprezentativitate mai mare. Credeți că până la final există posibilitatea ca în domeniul ăsta al tehnicii, care știm cu toții că este un domeniu complicat, adică durează ani de studiu, inițiativa din partea individului care ulterior să îmbrățișeze un astfel de domeniu trebuie să fie una foarte clară, să-și asume întregul proces. Credeți că prin mecanismul ăsta al statului care protejează la nivel principial reprezentativitatea femeilor, într-adevăr tinerele, adolescentele, persoane care încă nu sunt atât de dezvoltate într-o majoritate, în România cel puțin, credeți că într-adevăr vor avea o inițiativă mai puternică de a îmbrățișa un astfel de domeniu care, cu toate astea, știm că este unul destul de complicat de făcut performanță în cadrul său, dacă au acest suport principial al statului? Flavius, bună întrebare și bună înțelegerea dezbaterii și a contextului. Răspunsul meu foarte simplu și scurt este da, cred că e posibil. Acum, opoziția a încercat să ne explice în această dezbatere că tot progresul social care a fost realizat de femei de-a lungul secolelor, așa cum spuneai și tu că au existat anumite modele sociale, a fost realizat în mod organic, pur și simplu s-a întâmplat. Și asta credem că ignoră multe din luptele, greutățile și provocările cu care femeile au trebuit să se confrunte de-a lungul secolelor, chiar și într-un sistem care le era desenat împotriva lor. Și tocmai de asta acum credem că e important să existe măsuri de încurajare. În felul ăsta apar modele, în felul ăsta apar povești de succes, în felul ăsta oamenii, femeile, tinerele vor fi inspirate și vor înțelege că ei și că ele pot. Da? Putem să vorbim de Simona Halep cât vrem să vorbim de Simona Halep, putem să vorbim de Joanna d'Arc, putem să vorbim de Amalia Earhart, putem să vorbim de Marie Curie. Credem că toate prin a intra în mai ales domenii care la momentul lor erau dominate de bărbați, da? Bărbați piloți, bărbați chimiști, bărbați, au deschis calea. Și da, din fericire nu mai suntem în situațiile de atunci, dar încă avem nevoie să continuăm acest progres. Nu suntem acolo și e o greșeală să credem că suntem acolo. Mersi. Voi da drumul la poll între timp și după ce votați în pollul numărul 2 care dintre echipe v-a convins mai mult, după ce ați auzit argumentele lor, vă arătăm și rezultatele comparativ ca să vedeți. Și se pare că am ajuns la final cu votul și veți fi șocați de răspunsuri. Haideți să vedem răspunsurile de la prima dezbatere. Vedem un 67% pentru guvern și 33% pentru opoziție. Haideți să vedem ce s-a întâmplat după dezbatere. Vedem un 71% pentru opoziție și 29% pentru guvern. Deci o dezbatere foarte eficientă, cel puțin din partea echipei opoziției, care se pare că a reușit să convingă destui votanți cât să câștige această dezbatere și să schimbe votul dinspre da înspre nu. Mulțumim încă o dată pentru prezența la această dezbatere. Felicitări tuturor și stați aproape de noi. Seară faină tuturor!